Salutare băieți la un Among Us cu youtuberii. Haideți să începem. Va fi nebunie. Let's go. Ah. What? Eu pot să-mi dau seama că moare cineva. Hai că da. Nu sunt tracker. Atunci e bine. Și dau seama că moare. Eu nu văzut pe nimeni. Nici eu. Eu sunt detectiv și vreau să ziceți exact unde ați găsit gen corpul sau dacă nu știu ce. Nu l-am găsit. Nu l-a găsit nimeni. Ai dat Da. A dispărut de pe hartă. o să zic maybe în electrical și impostorul, cred că un impostor normal și atât. Bă, băi, mai o zic. De unde le scoți? Dar oricum și tu ca suspect, mă urmăreai într-una. Eu nici măcar nu știu ce Și mai mult de rău. Eu acum dacă vreți că... Eu cred că știi cine e, bro. Eu eram pe lângă communication și am văzut numele lui Gestacor prin perete. Băi, suspect. Mă auzi, da? Da, da. Da. Deci? Bun, frate, vreau să zic ceva. În primul rând, Ștef, ai făcut o mare greșeală că ai zis că ești detectiv, n-ai de pe rolul ăla. Și de-al doilea rând, eu eram la communication, făceam task-ul care trebuie să dai upload. Da. Te-am văzut, Hai Ștefăniță. te-am văzut, Ok. ți-am văzut numele prin perete, era în communication. Ștefăniță. Da, deci eu nu pot să zic. O să vin să vă interoghez. Haideți Ok, să te rog, hai. Ok. N-a votat. Sperăm să fie bine. Hai votați. Ah. Bă. Era corp. Deci, hai mă, Dacă moare clar că e Ștefăniță. copil era în electrical. A, bă, să
Bro. Bro. Canister cu ce? Ok, și? Bă, Ce se întâmplă, bă, Cineva- dau trec și dispăreți. cineva a uitat. Bă, cineva a uitat să se am auzit. Nu, eu nu făceam nu mai ieșea task-urile. Ce se întâmplă, mă, runda asta, bă? Nu. Cine a fost impostor? Hai, what? Da? Da, eu nu știu Oh my god, de da. Eu am Eu fost pentru că el a colaborat cu meciul cu Fix ăsta. mamă, ce place cu Viper, holy shit. Mă întrebam cum să nu găsesc corpul, dar până la seama că a dispărut corpul meu. Ce troll. Ce mai zici? Mai zice dată, bă, nu. V-am spus. Ok, totul e Hai dăm un try, da. Hai băgăm un try, băieți. Bruh. Ok. Bă, deci m-am uitat pe Vitals, acolo gen. Eu am văzut o cameră. Mhm. Ok, m-am uitat pe Vitals acolo la office, că știți că eu acolo Vitals. Și am văzut că Da. e Morge Stăcov.
gen. Și am vrut să dau ca să... Bă, nu știu, eu eram gen cu serios, mă uitam la el să vadă dacă face taxi, eu sunt detectiv și am nevoie să descoper o crimă ca să pot să notez dacă este. Aha. Păi Eu sunt mai de cap, sunt lumea normal. N-aș vrea, dar... Fiți atenți, am o idee. Eu am Uite, runda votat, bă. viitoare. Eu am votat pe cine e impostorul. Bă, nu știu, Runda eram pe viitoare. camere. Îi luăm la rând. Bă, fiți atenți. Mergem cu ștefuiniță, faci un task, vedem dacă se duce para. Și tot așa cu Gabriel, plus Ira, serie și tot așa, știi? Sigur. Eu dau skip de data asta. Ok. Deși nu mi se pare prea corect Deci, cu impostor. Exact, da. Că poate fi fals. A, totuși Nu, să normal, nu? Ștefan nu e, Ștefan nu e. Bro, și eu zic la fel, că am văzut că camera era pornită și gen, ai văzut. Nu știu, eu zic să jucăm normal, că nu mi s-ar părea corect pentru impostor. Eu eram în fața camerei și mă îngăia Petrul. Bă, nu știu, cum doriți voi. Acum putem să facem și așa, dar gen, nu prea o să aibă farme, dar cum vreți voi. Da, hai să jucăm normal. Bă, dar unde l-ați găsit? Stați puțin, unde l-ați găsit? Nu știu, am văzut că e mort, am văzut că e mort. Ah, ok. Acolo, dacă chiar. Mut. Mut. Bro. Ia. Bă, și așa acolo, gen. Eu n-am văzut acolo că mai Da, băieți, se chirat mine, deci eu cu concentrație și mai doream și văd asta. Eu n-am scris. Bro, dacă aveți și bă, veni un așa. Bă, fiți atenți, și dintr-o dată, celor de drum, era o groapă. Mă uit la capăt de drum și Ștefăniță nu mai era. Deci Ștefăniță și-a dat viața mortă. Nu l-avem. Ba da, ba da. Nu vedeți aici, nu l-avem. A fost în laborator, gen. Nu acum, dar nu puteam să dau invertiță. Deci eu am văzut office, deci vorbim să ieșim și asta. Votați la înțeles, votați la înțeles, să cineva. Bă, votați Ștefanita, bă. Dacă nu s-a devenit ori, Eu scriu să ieșim asta Ștefanita. păi eu sunt detectiv, n-ați văzut? Eu am acolo un nuți și mă opresc să vă... Ia. Gigi. Eu am văzut că n-a citit Ștefăniță, bă, dacă erai în laborator, zic că nu vrei să-l vorbesc cu jocarea mea și pe el.
N-am apucat pe speram acolo, speram cu tine, n-am mai putea. Suntem diferiți. E bine. Bro. Ok. Eu o să creadă de adică să zici că era multe, dar n-am preționat la imagine. Eu am auzit. Deci stai pregătit să dai pe mult. Nu, Adi trebuie să oprească și trebuie să oprească și ca să ne audă. Mai reduceam security. Nu stai, bă, dar n-ai voie să vorbești la mult, n-ai voie să vorbești la mult. Exact. Da, știți tot, trebuie să vorbești. Lasă. Bă, dar să mai Da, zici, vezi, da, așa e corect să mai pui, da, cum n-am să face testul din communication, că mă bate rău de tot? Știu care era. Haideți mai sus la el, să vedem dacă chiar îl face, dacă face asta. Genul ăla cu radioul, cu frecvențe. Da, trebuie să dai rotița până am sunetul corect. Da, hai să vezi, am văzut Ștefănică cât e șantină electrică. Am văzut că fiți că am venit și am făcut ăla. Bine. Nu știu, fost nu te să faci. Aici. Da. Ce s-a întâmplat? Cine? Foc a fost în security, am dat skin la Ștefanita și Ștefanita era security la momentul morții. E Ștefanita. Încercăm, hai. Și doi la mână, nu poate să fie pentru că a avut acțiune așa. Așteaptă un pic. Like, eram Termina asta și închid. Negru, serie, să îl văd după ce a dat. E bubă. Păi, Așa, bă, deci era Ștefanita, deci sunt detectiv și ca detectiv pot să dau skin la oameni și să văd unde erau ei când... Ok, dar l-a fost acum foarte mult timp, gen. Da, și eu pot Da, să dar văd. nu mai fost Hai, alții. votăm Ștefăniță, votăm Ștefăniță. Hai. Bă, dar ok. detectivul nu mai țin să sunte detectiv, like, dacă vreți puteți, dar eu zic că nu vă recomand. Dar puteți să zic că lumea, ăsta e powerful, e powerful. E foarte powerful, like, uite, ăsta era. Putem să schimbăm harta? Putem să schimbăm, mai să schimbăm. Eu urăsc rolul ăla de Da, poate și alții pot fi. Eu urăsc rolul de gen. Bagă de Ce băgăm? harta, clar. Mai. Lasă harta clasică și băgăm... Nu, doi, nu, decât unul. Nu, doar că să faci mai multe tipuri de impostori, like, să poată să fie și shapeshifter și random și normal. Da. Și am mai băgat și niște roluri de acolo. Așa. Feltăm, bă, că cei și trebuie vreau, că mi se pare. Lasă și Doar chiar nu au pe Nu, las ca să fie la troll. ce rogi de shapeshifter. Și dacă ești că e prea OP, puteam să băgăm like să lasă anyway. Bro, mă împuș dacă are Ștefăniță.
normal. Alexandru, O-l face, bro. unde? Hâie și tu inginer? Alex, mai știu cum. Băi, m-am uitat pe Fighter și Stai în este. Stai în este. bă, nu știu, dar vreau să vă zic că ăsta lăsați-vă să vorbească. Dați. Păi, deci unde fu la security pe acolo, nu? Nu știu, am trecut pe lângă security acum, eu eram în aparent. Eu eram Vei la duce la ăla, scan. la well station. I scan, Bine, Bă, și hai la scan. eu am Fighter-sul, bă, și când s-a făcut kill-ul, m-am uitat la ăsta negru, bă, deci mă urmărea, bă. Da, mă, dar gen, dacă a făcut kill-ul, nu Da, ce te urmă. ce tare. Nu, zic, înainte să facă kill-ul, parcă vrea să mă ia pe mine. Ce zic? Bă, eu am făcut task-ul ăla de la, cum se numește, de la weapon. Bă, hai să vedem la... Hai să vedem la Medbay. Care e cineva Dați skip. Hai la Medbay. Bă, dar ce skill am făcut noi, nu știu. Și, like, poate zic că eu nu știu. Aha, deci, Ați găsit ăsta, corpul. bă, nu știu, eu zic că e serie la treaba. Nu știu, și eu cred. Deci, Hai, deci să vedem la Medbay. Runda asta n-am votat, dar da, pe nici. Opa! Da, pe nici. Ce? Vă l-a votat pe Bubu? Da, ce da. Stați așa, asta nu face parte din clip. Da, Hai, gen, merge. acum eram întâi extremos. Da, gen... Shower, amic, ce ești? Fiți atenți. Când mai deschis Medbay și când m-am dus în electrical, era un corp. Era Am văzut și eu pe camere. Bine, știi unde eram eu? E bine, eu acum sunt în shield. Deci n-am cum să fiu eu. Eu am avut task-ul ăla de la reactor urât rău cu care trebuia să rețină alea. Bă, eu m-am dus Eu mai am la weapons ceva pe acolo. Ăla e cu asteroizi, nu? din electrical a dat în Medbay. Eu zic că îmi pare rău. Bă, n-am fost în electrical runda asta și eu zic că Nu știu, eu dau skip, că dacă îl votăm, pierdem automat. Deci mai bine ne mai riscăm cu o rundă. Eu zic că asta nu face probleme. Eu zic că e Stefanita, pentru că când a dat acel sabotaj, Stefanita s-a oprit și după când toată lumea se ducea la sabotaj, omul meu s-a oprit pentru un task. Bro, eu eram la sabotaj cu... Eram mulți acolo, erau stacați toți acolo, gen. Cine erau? L-au prins pe shower. Păi și eu cred. La fel, dar am dat skip. Runda viitoare vedem. Da, Eu am skip. Bă, am schiet pe niște Medbay. Ah, ok. gen, înainte să ziceți că eu sunt impostor, Bă, sunteți dat- fost
Stefanita, tocmai ce am văzut doi de Stefanita. Pe cine am văzut? Nu, Stefanita. Deci înseamnă că nu poate să fie Ștefanita. N-am cum să fiu dacă am fost de mine. N-am văzut cine, dar am văzut fix animația de Shift și după l-am văzut doi de Stefanita. Are animația. Nu am văzut, am văzut. Păi nu, e toată la fel, e toată la fel. Dar nu e tot la fel. Da, nu? Deci dacă ești te transformi în roșu, animația va fi verde. Stați, fiți atenți. Deci, noi avusărăm acum probleme la O2, nu? Ah, Da, unde m-am dus eu. S-a transformat în cafeteria. Ok. Stai puțin. M-am uitat pe acolo la alea și eu pot să văd gen pe alea, gen acolo la admin. M-am uitat și erau doi în cafeteria și dintr-o dată erau unul. Bă, stai. Deci, Păi, dispărut doar, nu știu cum înțeleg. bă, puțin și dacă unde erai? Eu mă duceam spre ăla, dar mă panicasem. Bă, Yes, deci I. fiți atenți să o Yes, I. postez. Deci, lăsați-mă să o postez, că e mișto. Deci, îl văzusem pe Ștefan. Da, bun. Ziceam, bă, ăsta vezi că mă omoară. După aia mă duc spre cafeterie, îl mai văd o dată pe Ștefan. Da, e vezi că mi-a dat pe dătul să văd. Dar de fapt, când îi văzusem, erau doi de Ștefan. Da. Da, e. Da. Am văzut când era la Medway și a mai stat un pic cu mine, că vrea să mă omoare. Dar bă, da, bă, eu sunt. Ești tu? Ok. Da, bă, eu sunt. Unde tu erai, bă? Știm cine e. Două ani. Dar cred că m-a scos. M-a cam scos. Nu. Ce? Știu cine. Yes, e pulse. E pus. What? Am fugit, mă fugeam și mi-a închis ușa în față, dar Dar stai, eu eram Eu pot să vin să închid ușa în față. Așa. Și ăsta, Stefaniță a fost văzut de 2 ori. Deci e pulse. Lol. Dar n-am cum să fiu eu, deci Exact. E pulse. Oh my god. n-am cum să dau și de mine. Deja te-am văzut, exact. Da, Oh, Gigi? Hm. Bro, ce rund a fost, what? Lăsa pe mine să vorbesc odată, că eram sigur de la început că el e. De când a zis tot să se Ce Gigi. Vreți să fie asta timpul sau să fie? Cam atât a fost și cu episodul de azi. V-am lăsat pe data viitoare. Ceau, ceau.